Omulesc, mei dragi, bună seara, uite că am ajuns din nou în satul Cimișeni, raionul Crioleni, uite un sat foarte, foarte frumos. Cine nu crede, poate să vie chiar aici să vadă cu ochii săi cât e de frumos atunci în sat. Uite că astăzi e doamna Elena Pungă, condiționarea 60 de ani la mică vârstă, foarte frumoasă are. Are un micătul din partea cui credeți, din partea fiului Andrei, care de la mii de kilometri îi transmite mamica cât de mult o iubește. Și să mergem, foc! Bună ziua! Bucuroși de oaspeți! Bucuroși! Doamna Elena, am înțeles că astăzi împliniți o vârstă de 20 de ani. Da. O vârstă foarte frumoasă. 16. Așa, uitați că aveți un mic cadou din partea cui credeți că poate fi? Pe copilă. Cine anume? Alina. Și unde? Rada și Îmbrășa. Din partea copiilor, dar de din partea Andrei. El acum ne aude și ne vede împreună cu noi. Noi, copilași dumneavoastră, vă dorim multă, multă sănătate, dragă și scumpă mămică. Așa o aniversare frumoasă, vârsta 60 de ani, o vârstă nemaipomenită de frumoasă. Copiii, uite că nu puteți fi alături dumneavoastră, vă dăruiesc, ieși ce buchet foarte frumos, dar ne-o trimis pe noi. Prin intermediul nostru o să încercăm să vă transmitem și ele măcar 5% de emoții. La mulți ani pentru cea mai scumpă mămică și sperăm ca cât mai curând să vii copilași, cât mai curând acasă. Asta mulțumim pentru dumneavoastră, frumos, scumpă mămică. Aveți un tort, aveți o șampanică. Asta lui tăticu, tăticu, veniți în cor. Da, așa. Da. Pune, pune tortul. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Toată lumea! Dar cine se trăiască, dar cine se trăiască, Doamna Elena se trăiască, la mulți ani trăiască. Doamna Elena se trăiască, la mulți ani trăiască. Dar cine se trăiască, dar cine se trăiască, gospodarul se trăiască, la mulți ani trăiască. Mămica, tăticu, bunicuța, copilașii și nepoții, toată lumea, la mulți ani trăiască. Mai scriu un cântec și-mi întorc acasă. N-aș vrea să-mi fie drumul troinit. Nici când voi fi lătâriu plin căruțit. Mai scriu un cântec tot cu dor de mamă, din dorul icii cate urmele. Atâtea lacrimi strânse în frame, e timpul să-i mai duc și zâmbete. Dar mama chipul tău nu l-am uitat. Și nimeni, mama, nu mi-a spus atunci de acasă când m-am dus, că înapoi e mult mai greu de ajuns. Noi am găsit ce-am căutat, am împlinit ce-am visat. Mai scriu un vers în cartea vieții mele și-apoi la rădăcine-mi să revin să-i spun o mamă clipele acele ce zi de zile tot într-un destin acolo lângă pragul casei noastre. Începe drumul vieții, drum cu flori. Acolo am pornit spre sări albastre și acum ne-am
Потім це він є серветом. Женімінь мамину в'язкус, а тут як касикинням нус, кири на поїму, змайгри вдяжус. Ноям гесичям кивотат, а ми пленічям в'язат. Берта такі бунтел, майнула. Цикреск, мама м'яч як у не, зілі лисі три, чекаруці перу, окі та й пети, чи зіні нічеру. Тарі, і у фронті не плік, мама, п'єнтро тари вдарі. Зілілися три, уй таті норми, не по цій криз, маміка м'яча буне. Жену і та знижу дати, к мама і підлумі торгуна. Та сюрприза. Справа, бо... Та сюрприза, ну, ваші вже нас наразі. На мої не буде. Гата емоцій не могу пришити. Доріс мов це не дати, що доріс варіться в сліві якраз. Ну, 14 місяців, це і копілашно, 14 місяців. Щоб зуміти, пристарити, згадати тобі. Досить. А чорта піч, а не по цей. Привіт, якраз. Пау, ще й спойну коні. Чи спойну? Вилітаю. Ламу цай, коніка.